dificultate, da? Bun. Deci avem așa, intersecție de drumuri, da? Da. Hai să îți spun toate variantele de la început, ca să fie foarte bine înțeles. Că aici avem posibilitatea că nu este trafic și avem posibilitatea să-ți explic asta. Ajungi într-o intersecție cu cedează trecerea și vrei să faci viraj la dreapta. Bun. Uite, tu ești în intersecție, da? Acum vrei să faci la dreapta. Atunci când într-o intersecție faci la dreapta, noi nu facem, da? Mașinile care vin din dreapta pe drumul pe care tu intri și merg încolo sau încolo au treabă cu tine. Adică te intersectezi cu ei cumva? Nu. Mașinile din față, la virajul tău dreapta, care de acolo merg drept, se duc la dreapta, au treabă cu tine? Nu au treabă cu tine. Mașina din față, dacă în intersecția asta face la stânga lui încolo și tu faci la dreapta, cine are prioritate? Cel care face la stânga, ce se întâmplă cu el? Trebuie să acorde prioritate de dreapta, da? Deci în cazul în care tu faci dreapta și într-o situație de egalitate cel din față face stânga pe același drum, cine pierde prioritatea? Dacă tu faci dreapta și el face stânga, cine pierde? Pierde cel care face la stânga, da? Pentru că se acordă prioritate de dreapta. Mașinii care se află în partea dreaptă. Tu, dacă ești aici și faci dreapta, l-ai pe el în partea dreaptă? Nu. Cine are partea dreaptă? El, da? Ok. Atunci, așa se procedează. Pentru viraj dreapta, în mare parte și în exclusivitate, te asiguri de mașină pericol de la stânga. Pentru că e singura variantă de mașină care poate veni pe drumul pe care tu vrei să intri. Și cu el te intersectezi, cu el te lovești. Da? Bun. Când într-o intersecție de genul ăsta vrei să mergi înainte, dacă traversezi drumul pe care tu nu ai prioritate, adică el este drumul cu prioritate și tu vrei să-l traversezi, să mergi în față, nu faci stânga, nu faci dreapta, cu ce mașini riști să te lovească? De unde? Dacă tu acum mergi drept și pe aici vin multe mașini și tu ai cedează trecerea și trebuie să cedezi trecerea, cui cedezi trecerea? Ca idee, deci fii atent, tu ai cedează trecerea și te duci înainte. Da. Și pe drumul ăsta la care tu trebuie să cedezi trecerea, vin mașini în continuu, din stânga și din dreapta. Unde? Pe cine trebuie să lași? Pe cei de la stânga și pe cei de la dreapta, da? Și te duci înainte când ai liber de la stânga și de la dreapta, da? Dacă tu în intersecția asta aici vrei să faci la stânga și știind că virajul stânga se pierde în totalitate prioritatea față de toate mașinile din intersecție, într-o intersecție cu cedează trecerea și treci ultimul. Când tu faci stânga aici, dacă vin mașini de peste tot, pe cine trebuie să lași? Dacă am spus că trebuie să trec ultimul. Pe toată lumea. Las și de la dreapta, adică trebuie să mă asigur că nu am mașină la dreapta, trebuie să mă asigur că nu am mașină în față, care să meargă drept sau să facă dreapta lui, și trebuie să mă asigur că n-am mașină nici de la stânga care merge în față și care merge la stânga lui, pentru că dacă intră pe drumul ăsta, nu mă mai intersectez cu el, da? Deci am înțeles despre ce e vorba într-o intersecție cu cedează trecerea. Când fac la dreapta, mă asigur la stânga, în mod special. Când merg înainte, mă asigur dreapta, mă asigur stânga și pot pleca, nu mă interesează altă mașină. Când fac la stânga, mă asigur dreapta, mă asigur față, mă asigur stânga și când am liber, cum este acum, pot să plec cu mașina. În regulă? Da. Ok.